Start recording. Atunci nu mai joc cu Research Pack. Bă, ești prost de mori. Bă, dacă te auzi eu data 10 secunde... Toate. Mă auzi? Ok. Bă, eu deja am început video. Nu faci tot ceva intro. Acum intru. Iisus, să vedem că este acesta. Ok, done. Sau nu, îl pun pe ăsta. Ok, done. Multiplayer. Gamester. Aici îmi veți vedea parola, dar nu contează că probabil o cunoaște nimeni la video. Așa. Degeaba îi vedeți parola dacă nu aveți adresa cont. Exact. Hai pe Bedwars. Mai nu mai prezentat. Acesta este Andrei. El e mort. El e mai mort. Că era să zic the N-word. Bedwars. Doubles, nu? Cuvântul rău. Care server? Care server? 2. Are chiar mai mulți jucători decât primul. Nicolete. Mă întreb cum se vede filmarea acum, pentru că știu că am un 30 spre 60, dar prefer 60 că se poate, cum ar fi să zic. Invite. Mi-am dat singur invite. Ok. Da. Așa, dă-mi... Ok. Scriam party invite-ul, că ți-am zis că mi-am dat invite. Ultimul prost. Nig! Ce ai zis? Ah! E nervant! E prea greu! Uite acum ați văzut E skin-ul. prea pipi-pop. Nu pot să mă abțin! Mi-am place că eu am zis, did you just eat Bedward? Uite, ai skin-ul de Obito, uite aia. Și tu de Creeper Boy, doar că nu se prea vede. Creeper Boy. What? N-am voie să zic niciodată. Creeper Boy 69. Ia stai un pic. Stai un pic că o să dau niște hituri. Am spus cuvânt. Ce-ai spus? Ce-ai spus? Ce-ai spus? Spune cuvântul din nou. Am spus what the bug. Fuck you. Bă, dar de ce diamantele așa de proaste? Deci unde e? Folosim și noi resurse pack, numai că ne luăm kick dacă dăm Windows key-ul și ieșim în incompatibile. Vedeți? Nu mi s-a pus blocul. Exact. Ok, sabie de iron. Ok, lag. Smart, I am smart. Oh, m-am speriat, naibii. Deja, bă. El pipipupule numărul 3. Am putea să pușăm green. Ia uzi petardele. Am putea să pușăm green, că sunt lângă noi. Am putea, că eu am sabie de iron. E numai unul, Ah, că numai unul e pupu. The abused. Proceeds to get abused. Ok, pentru Wow, that lag though. Pentru că tu ești tipul care filmește acum.
Eu o să fac defense, tu o să faci partea mai interesantă. Fac mai întâi armură de iron după. Dar urăsc! Că nu pot spune DN word. Ia uite, iată. Quantum V3, iată ce crafting, da, s-a Bro, băgat de uite capul cum acolo. e aici. 16 nu e destul ca să pui aici. Nu, niciodată nu e destul. Mereu Minecraft vrea să stai mai... Just the way you like. Mai nasol că nu ți se salvează. Pam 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 pam. Ok, nu mai cântam muzică pentru că E copyrighted, bro, e copyrighted. Unde sunt ăia ceilalți? Unde sunt ăia albaștri sau ce ai zis că e lângă noi? sunt efectiv acolo. Aia de acolo, aia sunt verzi. Unde sunt bă ăia albaștri? Unde sunt ăia albaștri? Albaștri sunt morți. O, după verzi. Și verzii sunt morți. Mai Dar menu nasol că și să dai server de Europa, bă, și să nu ai... Parcă e prea lag. nu e neapărat lag, e pur și simplu ping-o mare. E Au. 400 ping pe server. Aolo, vine mortul să cremăține, mă. Uite ce knock becare pe rahatul ăla. Nu zic. Wow, chiar îl cheamă lectoratul. Băi! Dar are lag! Are lag, are un fucking range. M-a dărmat. Are un range și knockback pe arma aia idiotă, numită fucking sabie. Mă duc push pe aici, rago. Stai să-mi cumpăr un gap. Ce-ai zis? Eu? Ce ai zis? Ce-ai zis? M-aș vrea să pot să mănânc gap-ul. Știți că acum iară vine terminatul ăla de... Nu, bro, nu contează, că dau avion cu el. Dau... Stai că sunt în Are first... un defense așa de prost. Uite ce lag are. Uite, mi-a dat 6... What? 6 inimi, mă! 6 inimi! Da, jocul ăsta e cam balance, dacă știi ce zic. Avea și Te-a băgat? protection. Te-a băgat? Da, m-a băgat Ok, te-a în... băgat. Avea și protection, avea și... Uite skin de Moș Crăciun. Moș Crăciun. Bă, server... Bă, băieților. Uite-l pe Meliodas. Meliodas Susama. No, that's cringe. Oricum nu-mi place de Seven Deadly Frames, nu-mi place. Seven Deadly Frames. Da, bro, că e animația oribilă. Seven Deadly Minutes of Dead Frames. Armură sau sabie? Cred că și... Armura. Până și fucking sabia de lemn e bună, adică... E scumpă. Da, bă, da. Sabia de lemn e cea mai scumpă armă din joc. Noi suntem hackeri, așa am primit noi sort gratis. Chestia e că aici pe inventar scria Quantum V3, numai că efectiv aici din buco. Aici în inventar e inventarul custom, aici e custom și aici scria Quantum V3. Dar considerând că fucking cartea asta aici... Bro? Te întrerup, doar totodată, ca zic, te întrerup. Nu-i vina mea că am microfon de cacat. Ce zici? Nu-i vina mea că am microfon de cacat. Nu e vina mea că eu am motonul. Bă. Ce faci, bă, băiatule, bă? Noi am cumpărat sabie, nici mai... Haide, bro! Ai! Just the way you like. Vine. My man! Abia aștept să vă pare. Ia zi, imagine, bro, imagine. Imagine. Walter Akatsuki. Nu, bă, chiar așa se cheamă. Rip Răzvan. 2020, mort în bat. Bă, audita mai blocul ca defensat.
Bă, acum avem 3 motive de care mă întreb. Ori am microfon de căcat, ori am microfon de căcat, ori ai tu net de căcat, ori am net eu de căcat. Oh, cum să fac Nu, net de căcat 100% la e. Ori ai Andrei de căcat, ori am eu căștile de căcat. Bogdan, Da, se aude dublu, se aude... Cine știu ăsta că vine iară? Bogdan! E disperat copilul. Mamă, ce combo, the combos, bro. E easy. Ziceam easy, bro, că așa se joacă, așa se joacă. Am și eu, mă susez, mă bălbăiesc. Bine, n-am emoții, dar... Înțeleg că e prima oară când filmezi. Mă zice, mă cam tare în gură, că nu am emoții, dar am și dacă filmez, sincer. Iar vine. Bro, nu mergi, mă bag cu și de pe colț. Trebuie, am văzut umbra, bă, că am shader-e. Uite ce soare frumos. Mâncați shaderele. Uite-l pe ăla, cum văzut. Eu cum dacă nu încă am 3 linii de armură dacă eu am armură de iron? Hey yo, get combo! Dar îmi place că el îmi prinde hit-ul, dar eu nu-i prind. Bă, băie, nu mă deranjează să-l farmez pe ăsta în continuu aici. Exact, nici mine nu mă deranjează, dar e foarte enervant. Nu, sincer, îmi place să fac kill-uri. Am ucideri, bă, fac ucideri. Mergem mă la el la pat! Mergem mă! Hai, vino ca! Ia vino ca! Nu. Stai tu, mă duc eu! Stai tu, mă duc eu! Nu, bă, că e Ștefan 856 ne dă. Nu mă inter... A căzut. A căzut Nici nu Ștefan! era de la echipa A lor. căzut Ștefan, nu contează, era de la echipa Bă, lor. să-mi fac și eu un Diamond X, bă, ai răbdări, bă. Mamă, și ce bazau? Îi bap amândoi, îi bap amândoi, îi bap amândoi. Îl bap pe Ștefan, I'm beating Ștefan, I'm beating these nuts, I'm beating... Ștefan, bate-l. Mi-a dat one-shot. Nu, te-a bătut Ștefan, M-a bătut Ștefan, bă, care are skin de Steve Ștefan. Bă, ești ultimul slab, bă, băiatul. Bă, da. Îmi trebuie shears, că au foarte mult wool. S-a sinucis. Foarte tare. N-ar trebui să zic că s-a sinucis. Așa, au Benny Ben. O să-mi iau Benny Ben. Benny Ben. Am făcut un kill. Mi-am luat shears, by the way. N-am împins pe ăla, viața e bună. Mă duc să-i dau cu shear-ul pe la gură. Mă duc să-i dau cu shear-ul. Vino, că avem timp să respawnăm. O, bă, că mă lăguiesc ca n-ai. Don't. Ai de bro, normal că el mă dă ăla. Dă combos. Omoară. Bate, vezi că are foarte mult shear, au foarte mult shear, doamne. E permanent shear-ul, bă! Yes! Le-am sparpat. Imagine, bro. A căzut! Imagine! Mă duc la ei. Se omor. A dat un fire charge spre pod, by the way, dar nu contează. Dar nici n-a nimerit, asta e a doua parte. A fost complet pe lângă. Ștefanel! Luate și în Mamă ce lagare! Luate și în combo să te iau! Easy. Easy, bă. Avea 64, aveam un stack de iron. Mamă! Am căzut cu stack-ul de iron, bă! Bănuiesc karma, semne. Karma, semn de întrebare. Îmi place că-ți rămâne permanent și shiro. la Diamondul. E ping-ul oribil, bă, băiatule. Mai ales pe filmare e ping-ul oribil. În filmez e ping-ul prea oribil, ca să mai jos. Da, bă. Mă miră... Noi nici măcar nu avem protection, aia probabil... filmarea în 30 de fps. Nu cum să-ți meargă filmarea în 30 de fps? Sper să meargă 60. My man, cred că ăștia deja au armură de diamond și noi aveam armură de iron când ne-am bătut cu ăștia tot meciul. Cred că a venit unul pe la spate, că mi se pare că am fost în diamante. Dar nu contează, bro, suntem chile. Suntem Gucci. Suntem Gucci, frate. Suntem Gucci, Nike, Dior, Flex. Dior, Flex. The funny has not been located. Firma mea has not been located. Da, e dead as hell, bro. Și dead as hell. I know, right? That's what you should. Bă, știi că eu cum îi spune, eu înainte când m-am apucat de Minecraft făceam... Mă bag 3 ani.
când m-am apucat de Minecraft, făceam bridge fără să țin crouch-ul. Stam, faceai bridge, nu? Nu, bă, făceam bridge fără să țin crouch. Fără să ții shift-ul. Da? Dar tu gen ai căștile de la PS sau? Căștile sunt căști mari de PS. Headset de la PS. Headset, na. Ok, good. We Gucci, Nike, Dior. Puța flex. Puța flix. Puța flix. Puța flex. Puța flix. That's No. funny. Has not been located in this in your mom. Actually, it has been located. Ok. Hai mid. Întreabă unde. Unde? În locul. Funny. Guy, who says the funny games? Ok, hai Bă, mid, mai hai mid, suntem repede. noi green yellow acum. Hai in green, med, hai in med, aqua, hai in med, hai in med. Hai în med? Unde e med? În mid. În mod. Nu, bă, du-te tu dacă ești... Probabil s-o spune vreo, dacă nu la nimeni astea, s-o spune vreo 3 emeralde până Spune acum. vreo 20. No cap, no cap. Oh, ce gaură era acolo, bă, băiatule! Mă mir că n-am You're the căzut. funny guy. Niciodată nimeni nu ia pe... Unless you're the funny guy who doesn't say the... That's The just funny. fun. Sadly, the funny has not been located in this Sadly, the region. funny has been Sadly, actually the funny, located. sadly, the funny has not been located in this region of the country. Happily, the funny has been actually located. Okay, we got the diamond armor. I We think. Gucci, We Gucci, Nike. Dior Dior flex. Puța flix. Nu mai stau la grid. No more saying customer Nu mai stau la grid, să mă duc cu 7 chiar dacă știu că mai e unul. Fă să mai întâi armură. Păi normal că fac eu, crezi că ți-e de ție? Imagine. Da, Da. dacă ai fi băiat bun. Dacă nu. Hai să facem Protect 2, că e important rău. Eu nu înțeleg cum ai făcut tu bridge-ul ăsta. Eu nu știu pe unde să o iau, bă, băiat. Pe aici, pe sub, vino că... Foarte Aoleu, e foarte cancer bridge-ul. ne-am teleportat în altă dimensiune. Please open 80,000 gates. 5 diamonduri. 5 crazy diamonduri. Crazy Diamondo! Killer Ok, Queen, no buys the more Bakudan. Customer, guys. It's inappropriate. Ai diamante? Nu, din Eram. păcate. Din păcate mama ta e moartă. Ce mă? Bă, vrei să-ți dau jos videoclipul? Vezi, da. Ce? Nimic. Puța flix, a văzut ce-am zis. Ce vrei să zici? No, that is a lie. Nu știu ce That vrei să is a zici. lie. That is a lie, my brother. That is a lie, my brother. My brother. Negrule. Oh, am dat negru până... Nu, mă referam la culoarea neagră. Can't resist the N-word. My man can't resist the N-word, neither can I. Oh, damn, bro. Man, Ok, sus. dar tot nu trebuie să le zicem, că e foarte bun. E foarte Deci am rău. început un cave sound, nu mai joc Minecraft. Nu mai joc Bedwars la care și el cave. Cave sound. Okay, this cave sounds like your mom. Last night. Am putea să pușăm Cum era acolo, pe că video nu ăla? mai- You just fell to your death, just like your father. You just fell to your death, bro, just like your father. Ok, bro, am 10 emeralde. Nu știu pe unde ai luat-o, ori mă buguiesc. Da, vai de capul lui. Am 10 emeralde, Andrei, shut your mom. Why Mai- are you using password? Shut your mom is that a password. Oh! Andrei! Muream cu 9 emeralde, mai le vrei? Ia-le. Da, Negru. de vreo.
Mort, Am pic mort. că astup gaura Copil aia mort. ca să nu cad eu. Oh, shit. Să nu cadem. Să nu căcadem. Sorry, mă, no gay. Cu făți armură de diamond, Andrei, că ți-am dat fucking 6. Da, am crezut că mi-ai dat 9 pentru o secundă. No, chiar nu ți-am 9 aici, cum vorbeai. Nu am not 69, but I do want some... Eu zic să facem forge următor. Prea de... No, eu acum Prea. iau sharp și după iau protect 2. Tu chiar folosești stăbit? Da. Probleme. Probleme. Mira pe V. Mira pe bro. Mivra. Se cheamă Mira pe V. Cât facem? Doar un meci de Bedwars? Doar un meci de Bedwars filmăm, nu? Nu, două. Bine, bro, dar o să dureze vreo 40 de minute. Contează, bă. Deci o să fie oribil, pentru că spunem the N-word și nu se morți în pat. Păi 400 de aduri în Mă întreb dacă chiar Și, pot să fac bani. Dacă o să faci bani, dacă se uită oamenii 4000 de ore la tine, ai peste 1000 de subscriberi, cum ai căzut în voi. Taci, că te sparg la ouă. Nu mai zic cuvintele. Nu, Nu, chiar nu mai zic cuvintele. nu. Că nu-ți mai monatir, nu. Mi-au demonetize. Chiar dacă nu fac niciun bani. Da. Dar cine a zis că nu o să faci în curând? Cine a zis că nu o să mă uit eu 700 de ore la tine? Când o să fim bărbați. No cap, bro. No burg. Lasă-mă și pe mine să mă duc la diamant. Deja am luat 3 și am 5, deci tu le ai pe celelalte 5. Mamă, epic Fortnite jump. Fortnite jump, by the way. Epic Fortnite burger. Aqua mai e singur omul. Aqua, by the way, because that's funny. Crezi că ar trebui să mergem push pe niște copilași? Mă duc eu push dacă e. Da, mă duc eu. Îmi cumpăr un Gapple. Pe green. Green unde era? Mi-au un Gapple și mă duc Bă, push. nu parcă green era mort? Nu parcă green era mort în pat? Bă, nu. Mă duc pe green. Mă duc pe Vin green la noi. De unde? De la ei din bază, uite-i. Îi văd, am dat un pic de zoom, adică, da, acolo, uite. Mă duc la ei. Du-te. Cred că poți să-l descurci pe ăla. Pot să-l descurc. Oh my god, abia să mai are Diamond Sword-ul, am luat Sharpness Sword după. Și n-are Sharpness. Deci n-au făcut bridge spre mid. Oamenii chiar n-au făcut bridge spre mid. Deci n-am că sunt sărași pe da? Și mai probabil da. Foarte tare. Să zicem că da, să zicem că da, să sperăm că da. Mă duc repede la diamante. Bine, că e tura mea să stau. Dădi. Bă, nu te mai duc, că vine Luci. Luciferul. Vine Luci, 0533. Yo, you want the D? Nu, bă, mă duc eu pe el. Trust. Yo, cum i-am luat damage? Ce-i knockback-ul ăla? Dar knockback, my guy. Mi-a dat doar un hit, bă, deci mă jur, dacă joc terminatul ăla, trebuie să băgăm cumpăr un knockback stick. Cumpără-ți, că-i cancer. Mi-am luat knockback stick. Dar unii zic că e knockback D, dar nu e knockback D. Sunt amândoi acolo, sunt amândoi. Ăsta pe crash, ca un negru. Iar zic de-ale. Necurate! Zicem necurate. Patetic. Zicem necurate, bro. Mă duc. Am bățul cu nou. Bro, momento.
Ni, bă. Ni, bă. Ni, mă, ni. Ei, yo! Tipi Pupucek! Amândoi n-au diamant, bro. Diamond. Au skin, unul e Steve, bro. Aoleu, și pe Steve ăla, mâncați-a sufletul, e distrus rău Să copilul. nu își mene că îmi fac gold, că n-am de ce. Da, omul, efectiv, ce dracu fac? Așa au făcut bază nouă în fucking... Dar nu mai zi, bro. Uite, că nu e. Ține și tu un pic așa, mă duc mid și știi câte emeralde sunt mid. Nu. Nu. Oh shit, chiar că nu. E endstone, bro, da. Avem blastproof, avem blastproof. Imagine! Imagine! Da, endstone nu ce e? Cu ce e bun endstone-ul? Că îți trebuie pickaxe ca să-l spargi. Nu parcă era blastproof? Nu era blastproof. Altfel de ce ar mai face blastproof glass? Nu știu, bă, pentru că blastproof-ul glass-ul se sparge rapid. Mergem în push pe copii ăștia? Considerând că am un loot mult mai bun ca altul, mă duc push. Bă, nu te mai duc push, că o iau eu pe mid. Pentru limbaj. Pentru limbaj. Bă, vezi că e unul verde, cred. Morcanel, ce faci, tată? Bine, frate. Școală mai faci și tu? Ai închis ăla. Telefonul. Chiar vorbește. Ca să-mi te audă, probabil, știi? Nu, frate, nu fac video. That's lame, Școală nu bro. faci? Faci That's video. lame, bro. Treabă. Au, Nu te întreabă la școală. mi-am ai luat făcut 3 video. inimi de damage dacă e. A? Bine, acum stai. Bogdan, stop being the lame burger. Bă, m-aș duce pe ei de... Number 15. Uite, bă, nici bă... Burger King. Put lettuce. The last thing you'd want in your Burger King there is someone. Amândoi au Bă, iron, nu nu. cu enchanted. Bă, luăm smaralde pentru obsidian. Bă, au numai lemn la bază, bă, au numai lemn. Au numai lemn. Oh shit, au numai lemn. Cum e că au numai lemn? Efectiv, baza lor e numai lemn. Cel puțin pe din afară e numai lemn. Nu! Vă rog să nu-mi dați bully, eu chiar n-am... Ni, bă. Vă jur, bă, vă No cap, jur no că cap. n-am născut. No head, bro, no head. Head or no head? Nomad. Bă, da, cum îi zice? Bă, că o iau prin mid. Mă duc pe ei, o iau prin mid. Mid O iau stai. prin dick, Tu o iau prin Tu dick. stai și protejează. You stay protect. Uite-l pe ăla cum a căzut. A căzut unul. Mă duc un pic pe ei, mă duc un pic pe ei. Nu te mai duc. Mă duc. Idiotule. Bă, idiotule, bă. Bă, idiotule, bu. Bă, tu n-ai idee cu cine vorbești, bă. N-ai drepturi la viață. Cred că sunt foarte pozitiv că au ori obsidian. Sunt foarte pozitiv. Chiar vreau să văd dacă au obsidian. Repede. Aveau endstone, era numai... Bro, dacă n-aveau pentru... Mai facem unul, Dacă mai jucăm n-aveau- unul, că na, a fost cam boring așa, n-a fost mai multă acțiune. Da. Fact. Câte FPS-uri merge? 65. Bine, de la shader și sus pe da, 65, da. În general merge vreo 160. Îmi dau flex la FPS-uri, bă. Uite-l pe Capriro ăsta, uite Steve, uite Steve de meciul trecut, cred că ăsta. Chiar nu ne poate. Wow, really? The funny has not been located. Ninja YouTuberul. Asta am zis și eu, are skin vreau să zic Boba F, știi tu. De tipul din Fortnite, Mandalorian. Mandalorian, bro. Ăla e unul din Battle Pass, nu. Da, bă, da. Sunt OG.
Mamă, dar nu-i lumină deloc, trebuie să-mi pun o torță în mână de la întorță, bă! Fac spasme la mână! Spune torța în mână. Ah, îmi place midul ăsta, îmi place midul ăsta, fă spre mid, repede, repede, repede. Nu fac bridge, bă. Fă mă bridge și după. Adică fă defend după faci bridge. Dar pe unde o iau? O iau pe sus sau pe unde? Pe sus, aia pe de jos? sus! Dar fă un bridge normal prima oară. Mortule. Copil mort. Ce zice cuvinte rele la tine? Doar că n-am dreptul, că mie ca ce... N-am dreptul de autor. Îmi pare rău, dar mi-e prea frică că... Ia. Ești mort, ești mort. Hai că așa deja fac bridge. Semn de întrebare, Raider Andrew exposed for having a Nokia in 2020? Oh, bă, că ești cel mai bun bridge. Repede, repede, că e sus aici. Și un, dă un... Uite, mereu fac, deci mereu, de câte ori am jucat arată, mereu am căzut pe acolo. Andrei, nu mai ce băga în fața mea, copil mort. Mă, uita să nu se mai bage în fața mea. De fapt, nu se mai bage în fața mea. Se mai faci. Nu, măta, e moartă. Mai doi. Ia să-i. Ok, eu am un smarald, nu știu, de tine nu. Am de două. Tine... Ia mână. Pentru că nu știu midul ăsta. E foarte ușor și ești foarte bun. Erau albi lângă noi și ne dădeau... Ne dădeau bulească. Doar te învârți, faci parcurs pe aici. Mamă, pe ăla din parc, buleașcă. Mi-am dat o bastărcă pe spate. Mi-am dat o bastărcă pe spate și am murit cu 3 emeralde. Mi-am dat o bastărcă pe spate. Bro, să mă urmărești, imagine. Imagine. Trash at PvP a fost aruncat. Uite, măi. Deci mă jur, îmi cumpăr un knockback stick. Să moară, nu îmi cumpăr knockback sticks. Nu fi. Cumpăr knockback, da și copile, că îmi cumpăr knockback stick. Shut the fuck up, Friday night. Nu ai suficiente resurse. Nu ai suficiente resurse, bro. Tu nu ai suficientă viață ca să te joci. Fortnite. Mă joc gay înainte, videri. Why we talking trash, bro? Vezi că Fortnite e rău. Da, bă? Minecraft good, Fortnite bad. Facts. Mă, imaginează dacă îți găsea Lucas ca... Ce să-mi găsească? Lucas, canalul, bă, și îți dădea hate căci că Fortnite e mai bun. Foarte posibil. O să șterg video la paralizat cu Brawl Stars. Imaginează să jucăm Brawl Stars în 2020. Cum ți-a plăcut cum am țipat pentru că nu mi plus blogul. Nu prea-mi pasă. Shut-your mom. Noi ce culoare suntem mai exact? Lime? Sau ce suntem? Lime, da. Noi nu suntem green. Verde, bă. Da, nu știu, mi se pare mereu când văd galben... eu. Parcă am pus... no square, only circle, sun and moon, not fucking... Tipul din Fortnite, adică Mandalorian. Cât de tâmpit și terminață. Bă, albastru! That's why mama dead. Ne-a spart mai tot ăsta. Dar ne-a spart patul. Perfect. Dacă bagă repede build-uri. Spamează build-uri. Nu am... Îl țin eu. I'll handle this kid. I'll handle this noob. Spamează dracu aici. I'll destroy this noob. Let me destroy this kid. Imagine. Bravo. Oh, avea și 2 diamante. Ce ai făcut? Crede-mă, nu contează. Am crezut că tu l-ai făcut, Podor. O să dau bulai că n-am făcut ăsta. Dau bulii, te abuzez în funduleț.
Mă joc, Trust. dacă mai vine ăla e terminat, clar. Trust me, no cap, on God, on cap, oh my God, bro, on cap. Îți dau un pun în cap dacă vrei. Nu. Pe FESA nu. Am armură de diamond, by the way. Copil terminat, paralizat în scaun. Păi eu așa fac, merg la Schmid. Nu te mai du mid. Da, Dacă am nu luat vrei să armură de iei diamond, de-aia am mers în mid. Bă, dar iară vine copilul ăsta. Copilul orfan. Fuck, mă duc pe el. 45 mă de duc pe el. Buleașc. Vezi că e un albastru cu diamond. Mi-am luat o bucată de... Ah, de la fall damage. Man's not having... Vezi că vine albastru celălalt. Mamă, de knockback, though. The knockback, my guy. Dă de acolo! Hacker. Un puțin fără viață. Are TNT, are TNT, are TNT, are TNT. TNT. Smart. Smart. Omul cumva are arc. Unde sunt generatoare? Unde sunt diamantele? Sunt la aia! Wow, imagine. Bro, imagine. Imagine. Imagine building walls. You're not Trump, my brother. That knockback, though! That knockback! What is that damage, my Mă guy? bucur că mi-a dat 2 inimi jumate. Foarte mult. What is Mă that bucur. damage, my guy? Mă duc repede. Eu îmi dau tot fierul. Ah, au. M-aș putea duce oarecum, dar... Nu te duc! Cred că vine albastru. Ești cracat? Sunt cracat? Sunt cracat, bro. Andrei! Andrei! Ah, ce m-am lovit de acolo. Da. Cum l-am bătut? Cum l-am bătut? Trage unul cu săgeți! Trage unul cu săgeți! Nu înțeleg cum l-am bătut pe ăla în viața mea, nu se aplice. Da? Bro, trage un copil cu săgeți! De la aia, de la cine? Buleașcă. Ah, prostii studiat abused. Repede, repede, se iau protect. Oh, shit! Ah, don't! Băi! Nu știu dacă o să ți pună în timp. Uite-te la copilul ăsta. Și vine cealaltă? Te-ai descurci tu cu ăla? Da. Au. Mie că vine celălalt mort. Nu știu, mi-a speriat pentru o secundă. Blast proof-ul ăla e fire acolo, ne trebuie mult. We need a drip, bro. You know what I'm saying? That is fire. You know me? I got a drip. Nu știu, dacă mai vine un... Chiar ne trebuie blast proof glasul ăsta. Chiar dacă o să spargă, dar na, durează mai mult timp. Cred că 8 bucățele. Da, nu înțeleg de ce a dărâmat, de ce... Bă, vezi că vine cu TNT, vezi că vine cu TNT. Ia blast proof. Am luat. Ah, na, mai trebuie fix pentru 2 locuri. Ține-l. Asta ce fac? Ce bun, nu mă sperii dacă ai TNT. Nu știu, și te mă singură. Mulțumesc de diamant, sărmână. Era pe ce? Sărut mânuța. Așa-s disperați, ar trebui să le dăm un push de la Jegos. Se termină pe copii. Să-ți pup mănuța. Am o idee, mă duc să le ține un pic o poate și le dau o boost pe mid, ca un pod spre mid. Au un pod fix spre mid, dar pot să-i dau shit-on. Ninja YouTuber, by the way. Nu o să-i țin 100%, dar o să-i țin. You know me, I got the drip. Nu sunt sigur ce defense e asta, dar e mișto. Source? Trust me, bro. Source, trust your mom. Hai că-i țin. Bro, trust your mom. Dar n-ai, bro, ce să faci când ai lag-ul ăsta? Căcat la the fucking... Bro, e un lag atât de infect,
dau în el și nu iau hit. Mori. Dai in a fucking fire. Mulțumesc de 3 diamante. E un lag infect, când serverele de Minecraft sunt de căcat. Bro, please stop the swear. Don't care, don't care. Like, I literally don't care. I don't gay. Acum, bă, Am luat un diamant, am luat un diamant, am luat un... Mama, aici îmi fac un pic. Mamă. Bă, dar nu te mai duc pușcă. Dar lasă-mă, mă, să mă duc puși, că aveam... Îl sfârgeam pe proști. Iau și un de ăsta, iau și un... Ia stai, bă, că mă duc eu. Nu, te duc. You know me. Da, mă duc I got the drip. Ok, shields permanente. Shields permanenți. Op, uite-l. A căzut! A căzut! Venea pe podul nostru, Irmi și a căzut prostul. Uite, fă acolo cu... Îți fac patul. Ha, era sigur că și te-am văzut. Vino înapoi. Imagine, though. Și-a dat un nou de ăla care face bridge, că el e cu... A avut noroc mare, bă, că a căzut în voi de la... Dar tu nu te oprești, mă, să transmiți? Lasă-mă să fac video acum, după. Păi cât durează treaba asta? Nu știu, să nimești ăsta. Nice. We out here caring, bro. Bro, momento. Bro, cine a spart patul? Nimeni. Eu le-am spart patul, Bogdan. Nu, eu l-am spart. Nu. Mergem la galbeni, mă duc la galbeni. Mătare a spart patul după ce a... Pentru că patul era prea mic ca să țină atâta greutate. Ți-am zis-o, bă, te-am părlit. Ăla e endstone și e ușor o să sparg. Considerăm ce Ai pickaxe am? smaralde să-mi dai și mie, ai smaralde. Nu. Ține patul, că mă duc pe galben dacă vine încoace. Ah, m-a văzut prostul. Au numai endstone copii și nu... Nu știu... Oh! Un copil la mine. Bulește-l. Îl bulez, a căzut în void. S-a sinucis omul. Nu. Trashat PvP, l-am omorât pe Trashat PvP, om. De la, știi mă pe youtuberul ăla mă? Nu, bă, nu te mai după ei. Mă duc că un coechipierul lui a plecat, mă duc pe galbeni. Nu, frate, eu mă uit puțin pe Discord. Și trebuie să ne optițele pe Discord. O armură de diamond, Au o singură armură de diamond. Mulțumesc că îmi dai și mie. Smaragd. Da, bro! Îți dau! Știi ce mă bag cu el, știi, zic? Vezi, bă, ce sweaty sunt? Nu. Mă dropez numai în sweaty sand. Fortnite game-ul. Mă duc în mic să-ți iau armură de diamond. Nu mă interesează. Eu nu am sabie, dar nu contează, am sabie de el, nu contează. Le ciordesc copiii ăia green sau nu, aqua le ciordește. Stai pucă-i bot. Și eu mă duc la ăștia, lui galbeni. Ia, stai tu acolo. Aqua, ciordește tot, că-s morți copiii. Protection 2? We about to get some sharpness sword. Sharpned. Câte diamante ai, by the way? A luat un diamant, un smarald. Câte diamante ai? Eu am 3. 0. El pe momentul. Am protect 2 și heal. El pe momentul, shut your mom, please. Ia zi, ok, bro. I believe you. N-am mai jucat de mult cu Diamond X, deci nu mai luăm. Nu știu, bro. Treaba mea. Am pur și simplu too strong. Ai primit smart? I am very smart. I am smart. Mai dau niște crituri de-astea frumoase. Care nu știu de damage, băi. Niște crituri de-alea cu toporișca. Și ce zic? Mi-am
lui ea. Să-i fac mare gay flank, master gay flank. Ei, yo. Da, nu mai Blanca. Ăia de la Aqua sunt morți în pat. Am eu un yellow eel aici. Bă, dar Aqua aia sunt cam stacați, cred, sincer, no cap, no cap. Smarald mai am nevoie. Mă duc eu să-mi sacrific puța pentru tine. Nu, bă, că deja eu mid. Bine, fete. Te cred. Te cred, bro, te cred. All the other kids, ele pumpa la... Gata, nu fac armură. Era să cadă în voi, dar asta nu contează. Nu contează, exact, nu contează, deci nu contează, bro, nu contește. Nu contează ce s-a întâmplat acum 5 secunde. No, n-a dat all. Ia zi. Noi nu mai ținem minte ce a fost. Ținem minte ce e în viitor. Da, bă. Da, am și eu Diamondo. Eu m-aș duce puși pe cineva acum. Nu, lasă-mă pe net, lasă-mă pe net. Nu, mă duc eu, mă duc... Master Uruguay. Uruguay. Master Uruguay. Mă duc pe eloi. Nu mă... Nu, pe aqua. Aqua! Pe Aqua trebuie să mergem. Merg eu singur. Că sunt staccated oamenii, sunt staccated. Trust me. Dacă asta mi tot jocul. Sorți? Trust me, bro. Sau, nu știu, eu cred că sunt staccated. Cred că sunt staccated. Crezi? Ar trebui considerând că au avut mid-ul cam tot meciul. E ca și cum eu aș zice că cred că mă tai prost. Damn, bro. You're mad funny. Și wooden stone și wool. Și asta dă cu arcul din mine. Ce-au aqua? Au wood, endstone, wool și atâta deocamdată. Deci știu deja tot ce au. Adică nu că știu deja. Am deja tot ce-mi trebuie. Am topor, am pic și am... Iară să cad. Nu contește. Matei era dus la sinucis. We got that razor gaming mouse. Ce? Mai e roșu. Am nicio idee, cred. Aoleu. Da, eu mergeam, vreau să merg pe roșii, sincer. Mă duc eu pe roșii. Am căzut. Nu întreb acum. Lasă-mă pe mine. Nu mai mergi tu, mă duc eu. Taci-mă din gură că te bat. Te bat eu, Taci, bă, că deja am plecat, e video meu, fac ce vreau. Nu, n-ai plecat, n-ai dreptul să pleci, punct. Hai mă, serios, rămâi acolo. Bine, bă, rămân acilea. Fac niște defense dacă mai e. Fac wood. Vezi cum vă Vezi galbenii, deci oricum să-ți fac fata. Dacă nu mă înșel acolo e a... Bro. Albul e mort. Da, e ciuda, bă, la ce bridge-uri au ăia de la Aqua. Exact, mamă ce au ăia de la Aqua. Sunt ciudați rău Sunt de tot. ciudați copii. Ciudați ca Cristi. Bro, ce-i lagul ăsta? M-am dat în spate câteva blocuri. Ciuda lagul. You know, I got the drip. Le-a spart patul la Aqua. A căzut voi de prost. Lol, imaginează-ți. Vezi că vine roșu la noi, cred. Nu, sunt eu aici. Oh, mamă ce fire ce mi-a luat. Bă, și-am pierdut 2 emeralde, că aveam emeralde prostul la nu știu cum. Nu contează. Acum eu, e rândul meu. Ok, I believe you. I believe in you, bro, nu... Îmi iau și o 30 wool. Don't. Fight, bro, I want. Everybody, I'm a kitchen body. You looking real sus. Mai e doar unul... Acua e mort, am văzut Mai e yellow, care nu sunt o problemă incredibilă yellow. Red, bă, red, vezi că red au ceva. Ok eu pe defense oamenii.
Am defens ciudat. De ce au dita mai da el? Pentru că sunt negri. Era să zic effort. Ce efort? Știi tot ăla care se termină în T. Nu, ăla care se termină în K. Ceva. Ăla care se termină în T. Da, bă. Dacă tot să mai îmi sune, nu iau. Roșu e cam nibă. Trebuie să se sinucide ăsta de ară. Mi-a venit ora de aia fix în cap. Vezi că are arc copilul ăla de la roșu. Sunt foarte terminați ea roșii, by the way. Păi, n-au niciun diferent. Ce mă min? Care, bă? Vin roșii la noi, by the way. Ce de la roșu? Bă, nu. Au, nu mai îmi dat snipe cu arcul. Imaginează jucând cu arc pe Bedwars. Nu s-a pus blocul! Deci îi dă săgeți, bro. Ia-le înapoi. Incredibil. Ia, bro, săgeata înapoi. Nu trebuie. Vezi că e la noi. E la noi, e la noi roșu. Și are e copil ăla cu sabie. De ține în combo. Lol, imagine. Nice. Mă duc pe roșii, că am loot foarte bun. Nu, lasă-mă. Taci, mă, din gură! Piru! Nu, e video meu, taci copile. Dau live. Nu, da. Dar, bro, deja am plecat. Nu chiar din asta. Nu mai contează. Stai acolo la defense, că o să vină roșii aia, să nu mor, da? Am încredere în tine. Ești sigur, masterul? Da, bă. Ești sigur? Bă, nici n-au defense. Apa, aia da, aia nici n-au... Aia roșii nici măcar n-au pat. N-au defense pe pat, bro. Păi ce ți-am zis? Stai negru ăla cu arcul, totuși. Stai copilul ăla cu arcul. Stai, bă, poți să spargi patul cu fire charge-ul? Nu. Nici cu TNT, nici cu fire charge. Hai că mă bag la albaștru în bază. Am 5 diamante și vreau să uite. E unul la noi. A, ba, nu, tu ești ăla. Aș vrea un ender pearl. Mi-aș da un ender pearl la ei, sincer. Sincer, mi-aș da un ender pearl. Nu, bă, mă bag eu pe ei. Mă bag push că am venit de la albaștru. Nu înțeleg de ce au dita mai turnul. Asta nu pricep în viața mea. Bă, vezi că te așteaptă ăla, vezi că te așteaptă. Da, bro, știu, mă interesează. N-are Doar arc, că îi da. facem bici. Dacă nu mă înșel, n-are arc. Las că tot vine. Imagine getting the die, bro. S-a dat bătut, sorry. Ok, și ăla la unde? Oh, shit. You're right, bro. Dacă e la noi. Dacă e la noi, bă. Dacă e la noi, bă. Am înțeles. Hai că a fost mișto meciul ăsta. Acum, cum opresc filmarea? Cum opresc filmarea? Fobie să stop recording. Mă gândeam ea, dar... Concentrăm că probabil o să-mi dea crash Minecraft-ul, deci oricum o închidem. Nu faci outro ceva? Nu știu ce să mai fac. Pa, toată lumea, asta a fost primul meu video. Ce pot să zic, mi-a crash Minecraft-ul că folosesc texture pack-uri.